Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă ediție a emisiunii Academica, în care îl avem ca invitat pe domnul profesor universitar dr. Leonarda Zanfirei, rectorul UMFST Târgu Mureș. Tema emisiunii de astăzi se referă la dimensiunea europeană a universității noastre, universitatea noastră fiind prima universitate din România care a reușit deschiderea unei filiale în afara țării. Discutăm pe larg despre acest subiect cu domnul rector. Bună ziua, bine ați revenit alături de noi. Bună ziua, bine vă regăsesc. Domnule rector, așa cum spuneam, un eveniment de referință pentru întreaga comunitate academică românească și nu numai, a fost deschiderea filialei la Hamburg. Vă rugăm să ne relatați cum s-a desfășurat acest eveniment, care au fost feedback-urile celor care au participat și ale invitațiilor de onoare. Acest eveniment care a culminat cu deschiderea campusului din Hamburg, de fapt ascunde în spate o activitate de mai bine de 4 ani de zile. Momentul deschiderii fiind, de fapt, componenta festivă acestui proiect, componentă festivă care a fost, sigur, organizată luând în calcul mai multe abordări. Pe de o parte, am fost interesați de prezența mediului academic, fie din România, fie din Germania. Și în acest sens ne-am bucurat de prezența profesorului Sorin Câmpianu, care este președintele Consiliului Național al Rectorilor și fost ministru al Educației, de rectorul Marilen Pirtea de la Timișoara, care în același timp are și o funcție politică importantă, și foarte important de prezența președintelui Araces, din două motive, nu doar din cauza faptului că păstrăm cu Aracesul o relație foarte corectă, instituțional vorbind, dar am ținut mult să înțeleagă și Aracesul faptul că ideea de calitate de învățământul superior a fost păstrată la cele mai înalte standarde în acel loc. Au fost de asemenea colegi și colaboratori din cadrul universității noastre, mai ales cei care au fost în mod implicați direct în acest proiect și, pe de altă parte, am avut reprezentanți ai mediului academic, ai mediului administrativ din Germania. Nu în ultimul rând, aș spune că ambasadorul României în Germania, domnul Emil Hurezean, a onorat această festivitate de deschidere. Dar poate cea mai frumoasă prezență de care am fost foarte mândru a fost prezența studenților și a părinților acestor studenți, care au venit așa cum vin bobocii de regulă la începutul anului universitar, cu întrebări, cu speranțe, cu un zâmbet pe buze pe de-o parte, dar cu o preocupare foarte bine conturată în a face performanță acolo unde s-au înscris într-un campus românesc. Aș mai face o precizare legată de această afirmație, prima filială românească în afara țării. Că spun acest lucru, eu înțeleg conceptul adevărat de campus pe care noi l-am construit acolo, nu doar deschiderea unei filiale, cred că a mai fost în România una sau două tentative de acest fel, dar ceea ce este specific în acest caz este faptul că vorbim despre campus, vorbim doar despre spații de pregătire pedagogică a studenților, vorbim de o abordare mult mai integrată, care în zona medicală este una mult mai complexă, vorbim de un campus care conține pe lângă laboratoare, biblioteci, săli de demonstrații, săli de curs, conține și spitalele cu care în acest moment universitatea colaborează în zona Hamburgului. Vorbim despre facilitățile sociale pe care studenții din Hamburg le au, astfel încât acesta este, cred eu, conceptul larg și complet de campus. Înainte de a merge mai departe, vă propun să vizionăm un material video care redă din atmosfera evenimentului. Să-l urmărim așadar.
continuare v-aș întreba de unde a venit ideea deschiderii campusului din Hamburg, când au început demersurile și care au fost pașii de urmat pentru ca acest proiect să devină realitate. Ideea campusului din Hamburg vine de fapt dintr-o dorință de-a mea de a schimba o paradigmă și până la urmă o situație oarecum tristă pe care România o are în ultima vreme. Totdeauna am gândit în termenii în care dacă statul român investește bani și formează medici, cât de cost eficientă este această formare dacă în acest moment peste 30.000 de absolvenți de medici români lucrează în afara țării. Acest export de creier, de calificare înaltă pe care România îl practică de foarte mulți ani, de fapt am considerat că trebuie contrabalansat de o altă inițiativă și ideea a fost tocmai de a schimba acest sistem și de a exporta nu absolvenți, ci de a exporta know-how, de a exporta știință sau cunoștință, competență pe care România o are, universitatea noastră o are și în acest fel poate că imaginea țării și modul în care este ea percepută în afară va fi diferit. Am considerat că avem ce oferi vestului Europei și că aceste cunoștințe medicale, dar și de învățământ medical pot să fie exportate cu o organizare suficient de bine făcută și iată că, pe urmă, ideea a prins roade. E un proiect, așa cum spuneam, la care s-a lucrat de-a bine de 4 ani. De la alege cea mai bună locație, și au fost mai multe opțiuni de-a lungul vremii, de a găsi soluția legislativă cea mai potrivită pentru universitate, astfel încât să fim protejați din toate punctele de vedere și a fost nevoie să lucrăm cu parteneri cu experiență în domeniul legislativ și în dreptul internațional și în dreptul comercial. A fost nevoie să creăm până la urmă un sistem de funcționare care este până la un punct asemănător, dar de la un punct înainte diferit, de tip modular, în noul campus pe care l-am creat și a fost, nu în ultimul rând, nevoie și de o anume abordare tactică pentru a maximiza șansele acestui proiect. Probabil că ați văzut de lungul timpului, deși s-a vorbit despre acest campus, informațiile au fost destul de puține, nu pentru că ar fi fost ceva de ascuns, ci pentru simplu fapt că proiectele care au o dimensiune de felul acesta trebuie gândite într-un context mai larg. Până la urmă suntem pe o piață a învățământului superior care este foarte aspră, în care există și competitori și în care dacă pornim un lucru trebuie să-l ducem la bun sfârșit. Sigur, acum când mă uit în urmă, la cei 4 ani au trecut foarte repede, au fost momente chiar și de descurajare, au fost momente în care am văzut lucrurile că sunt complicate, dar întotdeauna am crezut că având un parteneriat solid și făcând lucrurile curat și la vedere, nu se poate să nu avem succes. Ați menționat că au fost luate în calcul mai multe locații. De ce Hamburg? Sigur, răspunsul este mai complex. Pentru a alege un asemenea spațiu a fost nevoie să vedem care este infrastructura care este la îndemână, care sunt cheltuielile de funcționare, care este posibilitatea studenților de a le asigura ceea ce este necesar pentru o viață studențească potrivită. Ne-am uitat la conexiunile de transport și ne-am uitat și la facilitățile spitalicești foarte importante care a trebuit să le găsim. Pentru că până la urmă marea provocare a acestui proiect sau una dintre provocările mari a fost aceea de a putea integra învățământul preclinic care
sigur, complicat într-un fel anume, dar predictibil prin faptul că dacă ai laboratoarele bine puse la punct, lucrurile se pot derula fără incidente. Intrarea unor studenți în spitale, unde deja există o interacțiune cu bolnavi care vorbesc limba germană, cu medici care lucrează în mod curent în acele spitale, a fost probabil cea mai complicată problemă care trebuia rezolvată și până n-am fost sigur că acest lucru se va rezolva pe termen lung, așa cum este acum situația, am avut o preocupare în acest sens. Sigur că Hamburg este un oraș diferit de alte orașe din Germania. Este nu doar o metropolă, dar una foarte cosmopolită, foarte internațională. În acel oraș se găsesc culturi diferite, este și cultura germană propriu-zisă, este și cultura olandeză fiind în apropiere, este un oraș la port, este un oraș care vibrează permanent și cred că și acest lucru este important în momentul în care face o ofertă unor studenți internaționali. Ce înseamnă pentru Târgu Mureș și pentru România faptul că UMFST Târgu Mureș este prima universitate din România care a reușit deschiderea unei filiale în afara țării? Depinde de poziția pe care o avem. Sigur, faptul că acest lucru s-a reușit și a fost extrem de bine primit în mediul german, este, dacă vreți, o confirmare a valorii învățământului superior românesc, a învățământului medical și, în ultimul rând, a prestigiului pe care are universitatea noastră. Acest lucru, până la urmă, contează foarte mult, mai ales pentru o universitate, prestigiu, și cred că, în paranteză fie spus, orice demers al cuiva care încearcă să rezolve probleme secundare sau personale, trebuie să se gândească sau să fie cenzurat de sentimentul că, de fapt, aparținem fiecăruia și am devenit ceea ce suntem datorită acestei universități care, cu bunele și poate cu imperfecțiunile pe care încă le mai are, totuși reprezintă un simbol care trebuie păstrat și care trebuie promovat oriunde am fi și dincolo de interesele personale pe care le putem avea. Este, dacă vreți, în egală măsură și o dovadă a internaționalizării universității. Studenți internaționali avem și aici, dar probabil că această abordare de a ieși în afara țării înseamnă un mesaj foarte clar, și anume că, de fapt, noi mai puțin construim acum ziduri, ci mai degrabă construim poduri între diverse culturi, între diverse nații, și acest lucru este un lucru foarte bun. În ultimul rând, este și, dacă vreți, o decizie de management strategic. Pentru că, în acest moment, în Târgu Mureș, noi suntem la capacitatea maximă de școlarizare a studenților pe domeniul medicină. Această limitare pe care o avem nu este legată de universitate, ci este legată de spațiile de învățământ clinic, adică de spitale, care sunt aceleași care erau și în urmă cu 30 de ani. N-a apărut nimic semnificativ nou în acest sens. Ori ne putem să ne dezvoltăm în spațiul clinic limitat pe care îl avem, am căutat o soluție alternativă și anume dezvoltarea să fie în afara țării, într-un loc în care spațiul este mai larg de manevră. Una peste alta, cred că acest demers pe care l-am făcut face bine universității, orașului și țării. Domnule rector, la un moment dat ați menționat că, într-un fel informal, extensia Universității la Hamburg este o nouă ambasadă a României în Germania. Ce sentiment ați avut în momentul în care ați văzut fluturând drapelul României în fața campusului din Hamburg? Eu cred foarte mult în patriotism, dar într-un patriotism care este decent, care este dublat de fapte, nu doar de vorbe, și care apare și altcăva decât de 1 decembrie. Fiecare în pozițiile în care ne găsim putem lăsa ceva în urma noastră, nu doar pentru noi ca persoane, ci și pentru țara care ne-a dăruit ceva de lungul timpului sau măcar ne-a oferit un cadru în care noi să ne putem dezvolta. Am considerat întotdeauna că acel campus din Hamburg trebuie să fie o insulă de românism, care să fie foarte bine definită și
toată lumea să înțeleagă acest lucru. De aceea, dincolo de elementele tehnice pe care le-am urmărit de-a lungul timpului ca lucrările să decurgă așa cum este necesar, am considerat că este foarte important să se știe că acolo este România. La intrare în campus există o placă care pune în față orașul nostru în versiunea de limbă germană și numele universității noastre, iar în fața campusului, pe 3 cataje distincte, sunt puse 3 steaguri. Este drapelul Germaniei, este steagul campusului și este drapelul României. Aș vrea să spun că a fost un element de negociere foarte ferm din partea mea către partenerii din Germania și către autoritățile locale din Hamburg și am spus că dacă drapelul României nu apare la aceeași dimensiune și la același nivel cu celelalte două, lucrurile nu pot să rămână așa. Spuneam, sigur, ca o metaforă că acel loc este într-un fel o ambasadă a României în Germania, pentru că de fapt, și am să vă dau aici un exemplu care poate vine într-o zonă mai profundă. E bine să se știe despre România în felul frumos în care putem vorbi despre România. Să vă dau acele exemple despre care spuneam. În programa obligatorie trebuia să existe o limbă străină la studenții de anul întâi și pentru că în Hamburg era oarecum nefiresc că au obligat pe studenții respectivi să învețe limba română, așa cum îi obligăm într-un fel pe studenții străini din Târgu Mureș ca să învețe limba română, motivația fiind interacțiunea cu pacienții la spital. Acolo, în Hamburg, acest lucru nu este necesar. Am considerat că putem înlocui această materie obligatorie cu o altă materie care se numește cultură și civilizație românească. Astfel încât am solicitat un cadru didactic din București, care are o formație umanistă în acest sens, să creeze și să predea studenților care sunt în acel campus elemente de cultură românească, să le vorbească despre marii noștri scriitori, despre Voroneț, despre Iorga, despre Brâncuș, despre tot ceea ce ne reprezintă pe noi ca și cultură, ca și civilizație românească în spațiul european. Este forma, dacă vreți, cea mai potrivită pe care eu o consider ca oameni care poate n-au răbdarea sau timpul necesar să se aplece spre ceea ce are România frumos, să o facă cu acea ocazie. Dacă tot ați menționat de o parte a procesului didactic, v-aș ruga în continuare să ne vorbiți despre dotările campusului și despre cum se desfășoară procesul educațional. Probabil că cei mai mulți cunosc faptul că decanul Facultății de Medicină limba engleză este doamna conferențiar Simona Mureșan, care a fost foarte atentă în ceea ce privește detaliile organizării procesului didactic și a întregului campus din punct de vedere al unei logici academice pe care trebuie să o avem. Programa de la Hamburg este echivalentă cu programa de la Târgu Mureș pentru studenții internaționali. Partea de infrastructură este adusă la cel mai înalt nivel calitativ pe care îl putem găsi în acest moment. Laboratoare cu dotare de ultimă generație în ce privește echipamentele, în ce privește mobilierul. Echipamente, aș spune eu, chiar de vârf pentru anumite forme de învățământ virtual și aș da un exemplu aici, învățământul de anatomie care este o combinație între învățământ virtual și învățământ clasic, dar dincolo de partea de infrastructură și de acces la tot ceea ce are ca facilități online campus, sediul central din Târgu Mureș, dincolo de aceste lucruri, modul de predare acolo are o anumită diferență față de Târgu Mureș pentru că este un sistem modular. În sensul în care 2 sau 3 echipe de cadre didactice din Târgu Mureș merg în Hamburg, într-un decurs de 4-6 săptămâni își predau integral materia, vorbim despre cursuri, despre lucrări practice,
după care dau examenele cu studenții respectiv, aceștia vin acasă, iar ulterior alte echipe din alte domenii merg la Hamburg, astfel încât acest model compact pe care l-am agreat acolo nu afectează, de fapt, în mod semnificativ nici ceea ce trebuie să se întâmple în continuare bine în Târgu Mureș. Este un model, eu aș spune, foarte pragmatic și experiența primei luni, mai bine de o lună de activitate, ne arată că lucrurile pot să meargă bine. Sigur, orice început are și micile lui disfuncționalități, care însă chiar n-au fost semnificative și din ceea ce primesc informații de acolo, studenții s-au integrat foarte repede în acest sistem. Trebuie să știți însă că acești studenți sunt niște studenți deosebiți. Selecția acelor studenți la Hamburg, care a fost făcută de colegii din Târgu Mureș, colegi cu experiență în admitere, ne-a adus în față tineri germani, dar nu doar germani, ci și din alte țări. Sunt studenți din Statele Unite, din Coreea, din țări vecine Germaniei, pentru că programul este, cum spuneam, în limba engleză. Ne-a adus studenți de foarte bună calitate. Studenții cu rezultate foarte bune de-a lungul vremii în partea lor de studii liceale, studenți care pun multe întrebări și care aparent ar putea deveni incomozi pentru cadrele didactice care sunt acolo, dar de fapt această aparentă zonă de disconfort nu înseamnă decât o mobilizare suplimentară pentru a face față unui standard foarte ridicat de predare pe care îl avem acolo. Am mers acolo cu echipe foarte bune din Târgu Mureș. Cred că sunt oameni foarte performanți și la Târgu Mureș, colegi care au o bună experiență nu doar în predare, dar și în utilizarea limbii engleze. Și-au gândit modul de predare într-un mod interactiv, modern, și am foarte multă încredere în această generație care se pregătește pentru a acoperi programul de studii din Hamburg. Și ce așteptări aveți pe termen lung de la acest proiect? Sigur, privim spre viitor și cred că este important să nu rămânem niciodată, indiferent ce facem, la nivelul la care am început. E nevoie de un progres, e nevoie de poate reașezări de-a lungul timpului. Cred că acest proiect din Hamburg are un potențial de dezvoltare semnificativ. De altfel, așa a și fost gândit în structura sa ca să permită, dacă va fi cazul, o dezvoltare suplimentară. Cred că este un mediu suficient de primitor în acest moment și condițiile locale sunt propice pentru a ne gândi la a adăuga un program suplimentar de învățământ în aceeași locație, pentru că infrastructura existentă poate să fie folosită și pentru alte tipuri de programe din domeniul medical. Sigur, în acest moment gânduri, poate și planuri care au început să se croiască, dar aș prefera să vorbesc despre ele mai târziu. Ideea este însă că, sigur, lucrurile nu vor rămâne doar la acest nivel, ci se vor dezvolta cu siguranță înspre bine. Și, domnule rector, în ceea ce privește studenții internaționali care studiază la UMFST Târgu Mureș și care provin din peste 55 de state, v-aș întreba cărui fapt considerați că se datorează creșterea impresionantă a numărului acestora în ultimii ani? Am să revin la ce spuneam mai la început. Cred că universitatea noastră are o imagine foarte bună în afară. Cred că acest demers pe care l-am făcut de internaționalizare, de relații deschise cu studenții, cu familiile lor, de a intra în zona diplomatică care la rândul ei a deschis spații geografice care până de curând ne-au fost închise și aici a fost un ajutor foarte mare din partea multor ambasade ale României în diverse state, a făcut ca interesul să fie crescut de la un an la altul.
Cred că poate intra în discuție și faptul că noi aplicăm în Târgu Mureș acel sistem de admitere precoce, de early admission, care ne face mai prezenți în mediile de admitere internaționale și că întotdeauna am avut o abordare, eu aș spune, foarte deschisă și transparentă în ce privește studenții care vor să vină să studieze aici la noi. România este însă o țară fără îndoială interesantă și potrivită pentru studii, pentru studenții internaționali, pentru că prezintă niște avantaje, un nivel bun al învățământului, un cost de viață poate mai redus decât în altă parte, dar poate nu în ultimul rând, cel mai important mesager al nostru în ce privește deschiderea spre studenții internaționali sunt actualii studenți, care fiecare au un cerc social în care se învârt, acasă, în țara din care provin, și care pot să fie și chiar sunt cei mai buni promotori ai imaginii universității în afară. Domnul director, vă mulțumim foarte frumos pentru prezența în emisiune și vă așteptăm și cu alte ocazii. Mulțumesc! Vă felicit și eu pentru modul constant crescător în care ați dus proiectul nostru comun, UMFST TV, care în acest moment are consistență, are diversitate, acoperă o gamă foarte largă de subiecte și cred foarte mult că nu poate exista o universitate puternică fără o strategie de promovare puternică, iar Studioul TV este vârful de lance a acestei strategii. Vă mulțumim foarte frumos și noi pentru aprecieri. Dumneavoastră vă mulțumim că ne-ați urmărit și ne vedem săptămâna viitoare la o nouă ediție emisiunii Academica. Până atunci, toate cele bune, la revedere!